Uite-l, mă! Și cum s-a făcut pielea de găină? Mi s-a făcut pielea de găină, serios? Salut și bine te-am găsit la un nou episod. De această dată voi face un videoclip super, super interesant, pentru că vom reacționa la People Are Insane 2017 Suicidal Edition. Deci astăzi este un videoclip în care lumea o să se omoare și noi vom reacționa să vedem cum se omoară lumea. Wow, ce interesant! M-am gândit să reacționez la niște faze foarte, foarte interesante când oamenii fac niște cum ar fi parcurs și după cum vedeți am și aici om o bubă. Hai să începem. People Are Insane by Scoreback. Foarte interesant, după cum vedeți aici un om care, Doamne ajută, ce face el acolo. Mi-e frică, deci deja mă ia tremurele, adică stai tatiul ăla așa că cine știe cum mor și eu. Uite cum se urcă tu, băi, ești prost. Băi, tu, oleu. Deci, aolo, Doamne, deci eu personal mă simt cum aș fi acolo. Deci așa de rău mi-e frică. Doamne, băi, aolo, mă ia, mi se face pielea de găină. Bă, ușor. Ați văzut? Era pe vârful fata. Era pe vârful. Deci, e ceva, adică. Doamne, ferește. Doamne, uite. Nici o treabă, îl ține cu mâna pe clădire, adică așa. Uite de frate și tu vezi, cobor acolo să vezi ce face ăla înăuntru. Doamne. Bă, să nu se nu pierde la cap. Vedeți acolo, aici, în dreapta, are un... Are cameră profesională cu trepiede, cu stabilizator, cu... E făcută la nivel profesional toate astea, adică nu se urcă Nea Gheorghe pe clădire. Hai, tati, să ne urcăm și noi acolo, mai facem un schemă, mai facem un parcurs, ceva. Aici e făcută la nivel profesional. Du-te, bă, să merge cu BMX-ul pe clădire, fără niciun stres, adică... Bă, what? Doamne, eu nu pot să merg normal pe stradă cu BMX-ul, care am avut și un BMX, dar nu am putut să merg normal, mai cădeam din când în când și asta mele pe clădire la, bă, 2 km, cam așa, în jur de 2 km. Bă, uite-l, bă, hello, doamne, bă, deci nu cred că mai fost să mă uit la videoclipul ăsta. Ușor, tate, ușor. Du-te, bă, fratele meu. Băi, ăsta e nebun la cap. E nebun la cap. Ia uite-l. Nici o treabă, e ca și un două schimb așa, pe pământ. Doamne, deci uitați pe la ce înălțime s-a urcat ăștia ei la 2 km. Înălțime, 100% e 2 km acolo. Doamne, nu sunt sănătoși la cap, frate, ăștia. Părerea mea că nu sunt sănătoși. Uite-te la ei, uite-te cum merge, uite-te cum merge. Hai de viața mea, uite. Bă, de... Bă, are doar căștile, n-are protecție, n-are nimic. Cum să merge așa ceva? Bă, mine m-a tremurat așa. N-are nicio treabă, om. Să ține așa, adică face parcurs la nivelul foarte ridicat. Pe basculă, pe remorcă, pe cum se miște? Wow, ce interesant. Are GoPro în mână. Wow. Noroc, prietene, salut, m-a salutat pe mine, cred. Bă, ușor, ai grijă acolo, ai grijă, băi, ai grijă, nebunule. Spune, ce-o pot să fac jos aici, pe pământ, nu acolo sus. Ușor, băi. Gata, buz, nu te enerva, băi, merge, nu schemă. Oh, frumos, dar cel mai înalt munte, frumos. Bă, s-a depășit de 2 km. Peste 2 km. 2 km jumate? Cam așa, 2 km jumate. Aici o treabă, fără ramuri, fără... Băi, sunt foarte nebuni oamenii ăștia. Acum, serios, acum, oamenii ăștia au ceva la ei în fire, dar nu se sperie, nu se... Bă, dacă cad acolo, mor, adică... Dacă cad acolo, mor, deci n-ai scăpare. N-ai scăpare. Nu, nici o treabă, să pe colțul unei clădiri la 2 km jumate, nici o treabă. Bă, ușor, eu uite-l, bă. Uite-l, bă, cum face backflip-uri. Băi, o leacă mai are, o leacă, deci nu pot să stau în mâini pe o saltea jos pe pământ. El stă
pe mâini pe o clădire, nici la spor nu puteam să fac astea. Ce să faci? Doamne, ferește. Dumnezeule, uite-l, bă. Oh, uite, bă, cum sar, uite cum merge. Băi, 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 ăștia-s nebun la camere cu skate-ul. Ia uite-l. Doamne, cu skateboard, băi, de un pic dacă te lasă pe față, cade. Cade, cade. Da, vezi, ne arată de jos, ne arată... Și s-a terminat, ne arăta băiatul de jos cât de înalt era macaraua aia acolo de sus. Era foarte, foarte înaltă. Și cam ăsta a fost videoclipul Martin Scoreback. Cam ăsta a fost videoclipul, a fost foarte, foarte nebun. Cu niște oameni care au curaj, frate. N-am ce să spun, au curaj, așa sunt ei din naștere. Vor să experimenteze, vor să facă totul la extrem. Totul extrem să facă, băi, se duce la magazin, nu merge pe jos. El merge cu avionul, el merge cu parașuta până la magazin, știi? Totul să fie extrem. A fost un videoclip foarte, foarte interesant și sper că și vouă v-a plăcut acest videoclip. Eu sper că v-a plăcut și videoclipul acesta. Lăsați un like dacă v-a plăcut și vouă și ați fost foarte, foarte uimiți de acești oameni care fac aceste chestii. Eu am fost Nicolae și ne vedem data viitoare. Salut și nu încercați asta acasă!